Un alt proiect care a primit finanțare serioasă de la Comunitatea Europeană aparține Centrului Regional de Formare Profesională a Adulților din Brașov. Proiectul este implementat și în alte 4 județe și se adresează atât angajatorilor cât și angajaților. Proiectul nostru se adresează șomerilor. În al doilea rând se adresează angajatorilor. Și în al treilea rând și nu în ultimul rând se adresează angajaților Serviciului Public de Ocupare, pentru că prin această aplicație putem să realizăm baze de date care stau la baza informațiilor care ies din server către public. Suntem în Giurgiu pentru că și șomerii din Giurgiu se pot informa despre cursurile de formare profesională care se organizează la cei 5 parteneri, respectiv beneficiar CFPA Brașov și 4 parteneri, oricând, folosind infotaciul care este instalat la CFPA Teleorman, dar și mai important este că se pot informa online. Așadar, proiectul a primit nici mai mult, nici mai puțin de 6 milioane de lei. Banii sunt destinați modernizării pentru eficiență și calitate în serviciile de formare profesională a adulților, spun cei care s-au ocupat de această inițiativă. Au ales Giurgiu pentru că și aici sunt foarte mulți șomeri. Șomeri care deocamdată se pot informa despre piața muncii. Afară de noi, bineînțeles, sunt angajatori, sunt angajați ai Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă și șomeri din județul Giurgiu înregistrați la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă. Formarea profesională nu trebuie privită ca o cheltuială. Dacă o vom privi ca o cheltuială, în mod sigur nu vom ajunge la rezultatele pe care ni le dorim atunci când facem formare profesională. De aceea noi vă propunem să priviți formarea profesională ca o investiție pe termen lung. Fie că sunteți angajatori, fie că sunteți angajați. În timp ce unele organizații, asociații sau centre, ca cel din Brașov, obțin sume importante pentru astfel de inițiative, mai mulți tineri absolvenți de liceu, fără un loc de muncă și fără un viitor prea strălucit la ei în oraș, așteptau la rând în fața instituției AJFM pentru a depune dosarele de șomaj. Pentru dosarul de șomaj? Da, doamnă. Ai finalizat liceul? Da, am finalizat. Am terminat acum și am fost și mi-am făcut, da, bineînțeles. Nu ai reușit să-ți găsești un job? Ce vrei? Nu neapărat. Vreau doar pentru vara asta, gen. O să văd ce fac mai departe. Până una alta e șomer. Da. Și eu la fel. Aștept, da. Am promovat bacul tot anul acesta cu 9.58 și am venit să-mi depun dosarul pentru șomaj. Facultate mai departe, un job? O să urmez, deocamdată m-am gândit la un job, dar nu știu ce domeniu și aș vrea să-mi depun un CV, dar mai aștept puțin. Aici pe la JOFM se tot fac tot felul de proiecte europene, nu te-ai putut interesa, nu știu, să beneficiezi de instruire, de calificare? Ba da, chiar m-am înscris într-un curs din care... Ai șanse mai mari? Da, e un curs de ghid turistic. Păi... Sper că o să intru mai departe la psihologie. Ai dat la facultate, ai dat exam? Da. Până una alta ai șomer sau? Da.